E trei cuțită zacă în ea. E unul râde, unul plânge, e unul zice că da sânge și e urât tata așa. Oleu și oleu, o ce să-ți zănic-ai meu, de pe gândesc la pământ, așa trist și amărât, pe cât ce vremea de trăit și fetele de iubit, tu ai gânduri de murit, așa urât tata așa. O frunzuliță sub de bate, te las văzântul să te bate și soarele să te arde. Tot asta ai fost estemat, de mine să fii descântat, așa urât tata așa. Să mărui, pentru pădure să mă spui, în pădure tu crescui, ca un animal al nimănui, să nimenea nu te vedea, nimenea nu te auzea, decât Maica presista și Sfânta Duminica, ăia din ce s-a coborât,